Într-adevăr, când mă duc la un casting și sunt încă alte 100 de fete la același casting job, pentru mine nu e o concurență. E o provocare de a vedea eu ce pot. Nu e o concurență eu să văd dacă pot față de fata cealaltă, față de celelalte 100. Crezi că asta e rețeta succesului Lindei? Am încredere în în afară de, repet, este aspectul exterior, care evident contează foarte mult. Este bine. Linda a ajuns și la o maturitate în gândire care nu, tinerile fete de 15-16 ani de multe ori pierd castinguri, deși sunt mai, poate, proaspete, mai, știu eu, mai, pot părea mai fresh, dar pierd castinguri pentru că nu sunt sigure pe ele. Și plus de asta nu au încredere în ele sau sunt emoționate sau tremură sau... Trebuie să te duci și să deschizi ușa. Tine, da. Când pui mâna pe clanță, să știi că cei din încăpere sunt de acord cu tine. Lucrul ăsta, tot ceea ce ține de încredere, de siguranță, de această atitudine pe care, iată, Linda o are, ține de felul ei de a fi sau, cu siguranță, la felul ei de a fi s-a adăugat și experiența de viață prin Categoric, face parte din arsenalul fiecăruia.